Așa gândesc eu o tunsoare corectă. Prima dată încep cu structura capului, apoi aleg lungimea împreună cu clientul meu, mă asigur că încadrez fade-ul după structura capului, iar apoi, după ce am construit fade-ul, mă focusez pe detalii, dar nu stau mai mult timp pe detalii decât am stat să construiesc totul până să ajung la detalii. Încerc să fac totul logic, nu la întâmplare, să fie cât mai natural și să lucrez cât mai curat. Tu cum gândești o tunsoare corectă? Lasă-mi în comentarii. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Până data viitoare! Like, comment and subscribe. Winning this together. We're a community. Let's make it better. What's the